Numele tatălui și a fiului și a sfântului Duhamin. Într-un tine, Părinte, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, călând crucea a urmatului Hristos și lucrând a învățat să nu se uite la trup, că ce este trecător, ce se poarte de grijă de suflet, de lucru cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngeri împreună se bucură Sfinte cu Părinte Benedict, Duhul tău, pe Luminătorul cel mare al Bisericii lui Hristos, pe luceafărul cel duhovnicesc al Monahilor, pe podaba Nursiei, veniți toți cei bine credincioși să-l lăudăm și cu Evlavie din inimă să-i strigăm. bucură Benedicte, cu vioase al monahilor păvățuitorile! Îngerească viață din copilărie ai petrecut și cu pusnicească viață te-ai împodobit. Lumea și slava viacului de acum le-ai urât și liniștea cu toată inima ai iubit, pentru care noi, nevrănice, cu aceste laude te cinstim. Bucură-te, Benedicte, care de copil viața cea sfântă ai iubit. Bucură-te că din frage de vârstă pe Dumnezeu ai iubit. Bucură-te că pornirile poftelor trupului le-ai domolit. bucură că din tinerețe trofia vieții ai urât. bucură că pe acestea prăpastie sufletească le-ai socotit. Bucură-te că marelui Antonio cu viețuire te-ai asemănat. Bucură-te că aceluia cu viața ta ai urmat. bucură al curăției vas prea cinstit. bucură al ficioriei odor neprețuit. Bucură-te că viața ta cu mari virtuți ai împodobit. bucură al desăvârșirii râvnitorule. bucură al cuvioșilor Părinți următorule, bucură-te, benedicte cuvioase al monahilor povățuitorule! Părăsite cu viase, părinte, pe fericita ta, maică, și departe în munți te să sălășluit, urmând părinților celor de demult și în singurătate petrecând din mijlocul pietrelor ai dat glas strigând către Dumnezeu, aleluia. Aflatu te în peștera cea din pustie, monahul roman, care cu dragoste-ți iar tu prea fericite într-o preștere sfântă, și strâmtă, închizându-te în rugăciune și gânduri de Dumnezeu petrecând, te rugai lui Dumnezeu, pentru aceasta noi cu evlavie te cinstim așa. Bucură-te că în peșteră pentru Hristos te-ai închis, bucură-te că acolo cu dorul de Dumnezeu te-ai aprins bucură că în lacrim și suspine acolo petreceai, bucură-te că acolo cu nădejdea mântuirii te mângâiai, bucură-te că acolo monahul roman te-a ajutat, bucură-te că deasupra peșterii o funie a legat, bucură că vasul cu hrană cu acea funie îl slobozea, bucură-te că ție clopoțelul legat de funie îți vestea, bucură că în acest fel hrana la tine venea, bucură-te că Domnul de tine se îngrija, bucură-te al pustii luminătorile, bucură-te al sihaștrilor următorile, bucură-te benedicte cuvioase al monahilor povățuitorile. Voind deavolul diavolul să împiedice fapta cea bună a lui Roman, o piatră aruncată deasupra cropoțelului și la spart, iar tu, părinte, cu rugăciune viclenia acestuia o ai biruit și cu mulțumire lui Dumnezeu ai cântat aleluia. Și altădată Dumnezeu, printr-un preot, hrană la ziua învierii Domnului ți-a trimis, pe care preot cu cuvinte duhovnicești l-ai hrănit, iar noi văzând pronia cea mare a lui Dumnezeu asupra ta cu evlavie te lăudăm așa. Bucură-te cel ce grija trupului o ai trecut cu vederea, bucură-te că privirea celor duhovnicești a fost ție mângâierea, bucură-te că împărăția cerurilor ai căpătat, bucură-te că Dreptatea lui ai aflat, bucură că tu spre Dumnezeu ai nădăjduit, bucură-te că mila lui nu te-a părăsit, bucură -te că pe diavol în chip de mierlă l-ai cunoscut, bucură că maestria lui o ai priceput, bucură-te că războiul desfrânării l-ai biruit, bucură că în lupta Dumnezeu nu te-a părăsit, bucură -te al curăției râvnitorule, bucură al desmierdării trupului biruitorule, bucură-te benedicte cuvioase al monahilor povățuitorule auzind de petrecerea ta cea puznicească, monahii a căror egumen murise, au venit cu multe rugăminți să răfi lor povățuitori, iar tu, biruindu-te de ale lor rugăciuni, ai primit și această grea sarcină spre folosul lor și lui Dumnezeu ai cântat aleluia. Zis ai fericite către monahii cei ce stăruiau a te avea păstor fraților. Obiceiurile mele nu se potrivesc cu ale voastre, că cei cunoscut din vreme ne la lor, dar cu gândul de a-i îndrepta, ai primit, ai povățui pe ei. Pentru aceasta noi cu aceste te lăudăm. Bucură-te că liniștea pustiei cu mâhnire ai lăsat. Bucură-te că de singurătate cu durere de inimă te-ai depărtat. Bucură-te că pentru fapta bună limanul liniștei ai părăsit. Bucură-te că de folosul altora te-ai îngrijit, bucură-te că petrecerea ta cea pusnicească nu ai schimbat, bucură-te că nevoințe peste nevoințe ai adăugat, bucură-te că monahii cei răzvrătiți pentru fapta cea bună au început au te urâ, bucură-te că viața ta cea pusnicească nu au putut-o suferi, bucură-te că unul din ei răutăți asupra ta au uneltit, bucură-te că și o travă asupra ta au pregătit, bucură-te că și de aceasta primești de te-a scos mântuitorul, bucură că ai biruit cu ajutorul lui pe făcătorul, bucură-te, benedicte cuvioase al monahilor povățuitorile, văzând răutatea celor ce au voit să-și a viața. Să-ți ia viața, nu te-ai supărat, prea fericite părinte, ci sculându-te de la masă, cu față și gând bun, ai dat slavă lui Dumnezeu care te-a izbăvit de moarte năprasnică și din inima ai cânta lui Aleluia sfărâmat ai paharul cel cu o travă, prin semnul crucii lui Hristos Benedicte, iar către cei ce puseseră la cale moartea ta ai zis, mult milostivul Dumnezeu să vă ierte pe voi, fiii mei, pentru ceea ce ați voit în face mie, iar noi, minunându-ne de atâta nerăutate, cu smerenie te cinstim așa. Bucură-te că prin aceasta Domnului te-ai asemănat, bucură-te că pilda Domnului ai urmat, bucură-te că asemenea lui pentru vrăjmași te-ai rugat, Bucură-te că prin aceasta dragoste ai arătat, bucură-te că obiceiurile lor cu ale tale nu s-au asemănat, bucură-te că iarăși la pustie ai alergat, bucură-te că iarăși limanul liniște ai îmbrățișat, bucură-te că peștera pustiei o ai sărutat, bucură-te că iarăși lângă tine mulți monași s-au adunat, bucură-te al pustiei iubirătorule, bucură-te al singurătății luminătorule, bucură-te benedicte cuvioase al monahilor povățuitorule strălucită ca un soare în viața ta, cea singuratică prin care ai tras la lumină mulțime de monahi care se sileau au urma petrecerea ta, cea sfântă și lui Dumnezeu a cânta Aleluia. întemeiată ai cu puterea lui Hristos, 12 mănăstiri cu viase părinte și mulți din Roma au alergat ca să fie ucenicii tăi spre a conduce pe ei la calea mântuirii, pentru care noi ne vrem ci cu aceste laude te cinstim. Bucură-te că Domnul de sub obrocul pustiei te-a scos. Bucură-te că multora ai fost de folos. Bucură-te că asemenea unei lumini în sfeșnic ai luminat. Bucură-te că multora calea cea către lumină o ai arătat. Bucură-te că pe monahul cel leneș l-ai îndreptat. Bucură-te că pe diavolul cel sucotea cel scotea din biserică în vremea pravilei, multora l-ai arătat. Bucură-te că Apă din piatră curgăciune ai scos, bucură-te că prin aceasta, monahilor, ai fost de mult folos, bucură-te că și unealta, cea de fier, curgăciunea de râu, o ai scos, bucură-te că prin aceasta, asemenea cu Elisei, prorocul vestit ai fost, bucură-te al minunilor, prorăcește arătătorule, bucură-te al petrecerilor lor, următorule. Bucură-te, Benedicte, cu vioase al monahilor, povățuitorule! arătate ai prea fericite, părinte, viclenia și răutatea lui Florentie, care voia să te piardă prin otrăvire, căci rugându-te lui Dumnezeu pentru îndreptarea lui, te-ai ferit din calea primejdei, pentru aceasta ai mulțumit lui Dumnezeu și din inima ai cântat aleluia. Ajuns amânia cea dreaptă a lui Dumnezeu pe vicleanul și zavistinicul Florentie, căci căzând din foișorul casei sale rău a pierit, iar tu, Omul al lui Dumnezeu, auzând de pierzania lui, ai plâns și te-ai mâhnit, iar noi nevrănicii, minunându-te de, atâta nerăutate, zicem așa, bucură-te că pentru moartea vrășmașului te-ai întristat, bucură-te că Marcu, monahul de moartea lui Florentie, s-a bucurat, bucură-te că pentru aceasta foarte l-ai mustrat, bucură-te că pe Marcu foarte l-ai sfătuit, bucură-te că pe el l-ai cononisit, bucură-te că Marcu, după sfătuire, a cerut iertare, bucură-te că prin sfat și canonisirea primii vindecare. Bucură-te că în inima ta dragostea de vrășmaș ai purtat. Bucură-te că de moartea vrășmașului tău nu te-ai bucurat. Bucură-te că prin aceasta învățăturii Domnului ai urmat. Bucură-te al iubirii de vrășmaș arătătorile. Bucură-te al învățăturii Evangheliei plinitorle. Bucură-te, Benedicte, cu vease al monahilor povățitorle. Mutate te fericite, Benedicte, în țara campaniei, în hotarele cetății, Casina, și acolo ai distrus capiștea lui Apolon, ridicând Biserica a Sfântului Martin și a Sfântului Ioan Botezătorul, unde monahii și creștinii adunându-se slăveau pe Dumnezeu cântând Aleluia. Vicleanul vrăjmaș al mântuirii oamenilor, văzând că ei stricat cuibul din acele părți, cu mare furie se pornea asupra ta, dar tu, părinte, cu postul și cu stricai toate uneltirile lui, pentru care noi cu dragoste te cinstim așa, bucură că piatra cea îngreuiată de diavol o ai ușurat. Bucură-te că pe diavolul de sub piatră l-ai rușinat. Bucură-te că diavolească înălucire cu rugăciunea ta a pierit. Bucură-te că viclenia diavolului ai adbăt jocorit. Bucură-te că pe tânărul monah cel strivit de zid l-ai vindecat. Bucură-te că răutatea diavolului o ai defăimat. Bucură-te că și ai arătat monahilor cele ce făcuseră răseră în călătorie. Bucură-te că s-au rușinat de a lor fățărnicie. Bucură-te că le-ai arătat unde le-a dat de mâncare, bucură-te că le-ai descoperit și cele trei pahare, bucură-te al minciunii mustrătorule, bucură-te, benedicte cuvioase al monahilor povățuitorule. Arătat ai cuvioase, părinte, monahilor care te-au mințit, unde au stat la masă și câte pahare de vin au băut. Iar ei, văzându-se descoperiți, au cerut iertare și înaintea lui Dumnezeu căindu-se, din inimă i-au cântat Aleluia. Având darul vederii mai înainte, ai descoperit arătat și credinciosului celui viclean care venea la tine, că și-a călcat legea ce a pusă de el, iar acela văzându-se descoperit a cerut cu lacrimi iertare pentru a lui greșeară, iar noi te rugăm să primești aceste cântări de laudă. Bucură-te că ostenelile tale Domnul le-a încununat. bucură-te că darul descoperirii ție ți-a dat, bucură-te că și darul prorociei de la Domnul ai luat, bucură-te că pe... Toțile craiului l-ai rușinat, bucură-te că perigon pentru vic viclenie l-ai mustrat, bucură-te că și acela văzându-se descoperit foarte s-a rușinat, bucură-te că pe totile foarte l-ai înfricoșat, bucură-te că și totile craiul goților de la tine iertare a cerut, bucură-te că moartea stăpânirii lui i-ai descoperit, bucură-te că înainte cu fața la pământ a căzut, bucură-te că lui totile i-ai prorocit, bucură-te al darului prorociei moștenitorule, bucură-te, benedicte cu viața al monahilor povățuitorule. Prorocit ai lui Totile, craiul goților, că va intra în Roma și după nouă ani de stăpânire, într-un al zecelea se va săvârși, care prorocie în tocmai s-a împlinit, pentru care a dat slavă lui Dumnezeu cântând aleluia. Descoperita episcopului bisericii, Canusiei, că Roma de mari cu tremure va fi distrusă, care lucru îndată s-a adeverit, iar noi, de împlinirea acestei prorocii minunându-ne cu laudă pe tine te cântăm așa. Bucură-te, izvorule, al adevăratelor prorocii. Bucură-te că prin darul lui Dumnezeu toate mai înainte le știi. Bucură-te că și darul vindecărilor de la Hristos ai luat. Bucură-te că pe clericul cel îndrăcit l-ai vindecat. Bucură-te că acelui cleric canonii rânduit. Bucură-te că și lui ai prorocit. Bucură-te că ai zis canonul să și îl păzească. Bucură-te că de la carne și de la băutură ei zise se înfrâneze. Bucură-te că și de preoție ei se oprească. Bucură-te al sfințeniei preoției păzitorule. Bucură-te al darului preoției apărătorule. Bucură-te al nedreptății mustrătorule. Bucură-te benedicte cu al monahilor povățuitorule. mostrată cu blândețe, părinte, pe monahul cel mândru care ținea sfeșnicul în vremea mesei tale, descoperindu-i gândurile. De această descoperire, menunându se frații, au dat lui Dumnezeu laudă cântând aleluia. Arătat ai prin vis fraților unde se cade azi din mănăstirea lor și fiind întrebat a doua zi de ei unde se o zidească, le-ai zis, acolo unde v-am arătat astă noapte, de care lucru ei mirându-se, pe tine te lăudau zicând, bucură-te, Benedicte, că darul descoperirii de la Dumnezeu ai luat Bucură-te că de acest lucru cu toții s-au mirat, bucură-te că prin vis locul zidirii ai arătat, bucură-te că cele arătate în vis a doua zi ai descoperit, bucură-te că acolo ei mănăstirea au zidit, bucură-te că pe fecioarele cele nemulțumitoare le-ai certat, bucură-te că aș îndrepta viața le-ai învățat, bucură-te că pe acele fecioare de la împărtășire le-ai oprit, bucură-te că la scumpătatea Sfintelor Taine ai revenit, bucură-te că darul Sfintelor Taine l-ai prețuit, Bucură-te al nedreptății, pedepsitorule, bucură-te, cu cuvioase al monahilor povățuitorile. arătată sa minune înfricoșătoare asupra fecealor neîmpărtășite, căci în vremea liturgiei din mormântul cel din biserica afară ieșeau, de care rucru toți credincioșii foarte se mirau și cu frică pe Dumnezeu lăudau cântând Aleluia. Luată de la Dumnezeu diferite daruri benedicte spre folosul turmei tale și ale multor credincioși pentru care noi lăudăm pe bunul Dumnezeu, care te a împodobit cu ele și către tine zicem așa. bucură că pe monahul cel leneș, prin vederea balaurului, l-ai înțelepțit. Bucură-te că pe Ipo diaconul, agapit pentru neascultare, l-ai pedepsit. Bucură-te că unde lemnul curgăcinea ta l-ai înmoțit Bucură-te că pe tala păgânul, numai prin privire, l-ai speriat. Bucură-te că pe copilul cel mort cu rugăciune l-a înviat. Bucură-te că sufletul surorii tale în chip de porumb ți s-a arătat. Bucură-te că zburând sufletul ei în rai a intrat. Bucură-te că slăbind cu trupul, cu sfintele taine te împărtășit. Bucură-te că data a sosit și al tău sfârșit. Bucură-te, Benedicte, mult ostenitorule. Bucură-te al sfinților păriți următorule. Bucură-te al raiului moștenitorule. Bucură-te, Benedicte, cu viața al monahilor povățuitorule o cuvioase și mult nevoitorile al lui Hristos Benedicte, al monahilor și al cre creștinilor luminătorile. Tu pe Dumnezeu din toată inima l-ai iubit și pentru dragostea lui pururea te-ai ostenit. auzi și pe noi smeriții care te cerem în ajutor și lui Dumnezeu care te-a împodobit pe tine cu aceste daruri cântăm aleluia. O cuvioase și mult nevoitorile a lui Hristos Benedicte, al monahilor și al creștinilor luminătorile, tu pe Dumnezeu din toată inima l-ai iubit și pentru dragostea lui pururea te ostenit. Auzi-ne și pe noi smeriții care te cerem în ajutor și lui Dumnezeu, care te-a împodobit pe tine cu aceste daruri să-i cântăm Aleluia. O cuvioase și mult nevoitorile a lui Hristos Benedicte, a monahilor și a creștinilor luminătorile. Tu pe Dumnezeu din toată inima l-ai iubit și pentru dragostea lui pururea te ostenit auzi și pe noi smeriții care te cerem în ajutor și lui Dumnezeu care te-a împodobit pe tine cu aceste daruri. Îi cântăm aleluia! Îngerească viață din copilărie, ai petrecut și cu viață te-ai împodobit, lumea și slava veacului de acum le-ai urât și liniștea cu toată inima ai iubit, pentru care noi nevrăinicii cu aceste laude te cinstăm. Bucură-te, Benedicte, care de copil viața ce sfânt ai iubit. Bucură-te că din frage vârstă pe Dumnezeu ai iubit. Bucură-te că pornirile poftelor trupului le-ai domelit. Bucură-te că din tinerețe trufia vieții ai urât. Bucură-te că pentru acestea prăpaștea sufletească le-ai socotit. Bucură-te că mare lui Antonio cu viețuire te-ai asemănat. Bucură-te că aceluia cu viața ta ai urmat. Bucură-te al curăției vas prea cinstit. Bucură-te al fecioriei odor neprețuit. Bucură-te că viața ta cu mari virtuți o ai împodobit. Bucură-te că al desăvârșirii râvnitorule. Bucură-te al cuvioșilor părinți următorule. Bucură-te, benedicte cuvioase al monahilor povățuitorule. Pe luminătorul cel mare al Bisericii lui Hristos, pe luceafărul cel duhovnicesc al monahilor, pe podaba nursiei, veniți toți cei binecredincioși să-L lăudăm și cu evlavie din inimă să-I strigăm. Bucură-te, benedicte cu viața al monahilor povățuitorule, numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.